prieteni, azi ne vom juca 99 de nopți în pădure din nou. Îmi cer scuze că n-am mai postat de însă am avut ceva probleme nu cu editarea, cu tableta și n-am mai putut să filmez. După cum puteți vedea, adică într-un fel sper că puteți vedea, este ecranul mai mic deoarece acum filmez pe telefon. La editare o să fie full screen pentru că o să editez eu. Vedeți cum vedeți acum. Înțelegeți ce spun. Asta e, se mai întâmplă, pur și simplu. Bun. O să încercăm să salvăm toți copiii sau poate să ajungem chiar la ziua 100. Așa că stați până la final și nu uitați să dați un like. Bun, suntem doi copaci, uitați că sunt unul lângă altul. Perfect. Bun. Hai mai repede. Bun. Ok. Perfect, am făcut focul 3. Bun. Mai bine aș face rost de un picior. Că mâine o să vină ăla și eu nu o să am picior. Ok. O să duc mâncare la bază, nu o să o las acolo, că după aia nu o să o mai găsesc și o să am nevoie. Era să zic unde mi-e ăsta, dar l-am găsit. Da, și în ultimul timp am postat numai piese care nici măcar nu prea mi-au ieșit. Dar asta este. Hai frate, dă-mi un picior, tu, te rog mult. Yes! Eram sigur că o să primesc picior de la ăsta. Sincer, cred că o să mă duc la copil. Bun. Dino Kid. Ok, știu și o povestea lui. Aici. Bun. Astea nu le mai au, că n-am loc. Și s-a schimbat, uitați cum s-a făcut pădurea. Așa arăta pădurea la focul de 5 level. De level 5. Mi-a dat și piele, bun. Dar eu cum scap de ăștia? Că nu mai am de ăsta. Bun. O să le iau și pe ăla, că-i bun pentru foc. Ce să luăm după aia? Hai că trebuie să luăm copilul, că... Săracul a stat aici o groază de mult, adică... Eram sigur că o să primesc canistră. Nu știu de ce, dar... Nu știu, azi eu sunt sigur în mine, în mine, da. Dacă eu credeam că o să am de la good sec, cred că primeam good sec sau poate nu știu. Bun. Goodex. Bun. Wow, what? Focul se duce sau... Pare că se duce, că uitați cât de mic e. Repede, că am uitat de tine și să se facă noapte și eu n-am gustac. Dar chiar că era mic. Focul. Era 23. Ok. Good sec, bun. Să luăm și Wolfeld. O să-mi iau Spear. Bun, mă duc să-mi iau lanternă de aici. În caz că nu știați, aici tot timpul se găsesc lanterne. Aoleu! Și aici găsiți la balcon, găsiți tot timpul, uitați, așa,
și fier. Dar nu prea iau fierul, că dacă iau prea mult fier, după aia se face fier și n-am lemne. Lemnele le urăsc, niciodată n-am lemne la jocul ăsta. Bun, bun, bun. Atât. Bănuți. Bănuți. Se iau ăsta, că și ăsta e bun. Na, na. Repede să iau cărnița până nu se despaunează de aici. Opa, ui. Bun. E plin de mâncare. Am uitat să deschid. Ba da, l-am deschis. Tocmai sunt. Bun. Hai să mergem la bază. Iar s-a făcut noapte în 2 secunde. Mi-era foame, că am alergat un pic și gata. Parcă am văzut pe undeva pe aici un col. Cărbune. Așa, și acum vreau să-l caut. Deci n-am deschis chestul. Uite acolo col. Prea târziu. Tort. E bun. Că îmi dă hunger mult. Oleu, scorpion. Da, coul. Scorpion. Fuel, canistrăr. Cum se spune? Eu nu știu să pronunț. Asta e toată chestia la fuel, canistrăr. Gata, pot să vă iau și pe voi la foc. Bă, tu ce vrei, bă, de la mine? Na, bă, stârcă. Ba, stârc, ok. Suntem în ziua 4. Eu pot să fac schema asta când mi-e... Da, aoleu. Noroc că mi-am adus eu aminte că e și aici cultiști. Stai. Mamă. Perfect. Să vă iau și pe voi la rucsac. Să vedem aici cine mai pică. La fel! Mamă, ce m-am săturat de lava mind ăsta. Elefantul Cici. De ce? Măcar e aici ceva important în afară de chestul ăsta. În afară de elefantul ăla, că ăla dă multă carne. Dar am și foarte mult loc de carne. Ok.
mai uit aici că poate mai găsesc chestii pentru foc. Sunt foarte importante 99 de nopți. Chestiile pentru foc. Că dacă nu le iei, nu poți să-ți faci focul, să-ți iei copii. Și dacă nu întreții focul, o să fii mâncat de dir. Asta microonda nu mai dă și mult. Hai să vedem ce primim aici. Știam eu că să-mi trebuiască culoanțe de rifle. Bun. Iar că am trebuit să mă duc la bază că mor de foame. Și s-a făcut cam noapte. Ok, să văd dacă cât mai am loc. Atât. Mai îmi trebuia și mie două locuri. Doi. Mai mult pentru foc. O să dăm pentru crafting data viitoare. The sky is on fire, mamă. Mama mia, pizzeria. Ar trebui să mă duc să iau copilul din nou. Nu din nou, gen, să mă duc să iau al doilea copil. Bun, da. Hai că mă duc acum la copil. Bun, pe aici. Something evil is approaching your campfire. It arrives tonight. M-au venit ăștia. Oricum știam, dar gen, mă rog. Bun, aici un ventilator. Și aici scrap. Mamă, dar câte scrapuri. Nu ne trebuie atâtea scrapuri. Și pom! Și mai așteptăm o dată că o să murim, o să ne ia damage, pardon. Ok. Iar mi-e foame în joc. Mie nu mi-e foame în viața reală atât de mult. Fuel. Fuel canistrăl. Ok, o să mai găsim aici un col? Da. Și aici? Aici am găsit gloanțe. Mai bine. Încă un fel canistrăr. Nu vreau așa. Bun. Mamă, ce greu e cu un sac mic.
Aș vrea și eu un sac mare. De 1000 de locuri, de infinit. Ok, vin și cultivi la fix. Bun. Am făcut level 5. Păi cred că o să fie destul de ușor să luăm copii. Dacă o să iau toți copiii, o să, habar n-am. O să-i pun pe aici. Na, ia vino. Vino un pic să-ți arăt ceva, nu ți-e frică? Hai și tu! Nu! Serios, acum du-te și tu, vino! Mai repede, că se duce asta! Și s-a făcut! Degeaba, hai mai repede, mori. Ei. Cultigem. Să și cultizi tu ăsta? Ăsta să-l pun aici. Mă duc să iau copilul următor. Pe aici. Dacă o să reușesc până în 30 de minute să iau toți copiii, o să încerc să postez mai des. Nu pentru că sunt ocupat, adică sunt și ocupat cu școala, cu temele, dar o să postez mai mult vara asta, că o să avem vacanță imediat. Nu mai e mult. Spre exemplu, noi pe 19 luăm vacanță. 19 iunie, să nu credeți că... Nu știu dacă voi sunteți deja în vacanță, depinde pe ce dată vedeți acest videoclip. Eu, spre exemplu, în acest moment când vorbesc, este data de 28 mai 2026, nu 2025, ok? Ce de aur! Da, chiar, frate, că s-a făcut Campfire 5, e normal. Strong Flashlight. Eu puteam să iau Strong X. What? Băi. Mai văzusem, eu văzusem la fel Oscar, dar, mă rog, cred că am văzut eu greșit. Băi, deci te rog mult, nu. Ai chest cu aur. Strong X! Deci e efectiv ziua nouă. E ziua nouă. Mamă, cât noroc pot să am. Wow! Ok. Sunt super extra fericit. Ok, nu mai e altceva. Microwave, dar câte microunde îmi dai, frate? Am pierdut locul unde era copilul, adică nici nu l-am văzut, dar am pierdut unde era. Ce bine era o busolă. Să nu cumva să mor fix acum că mi-am luat Strong X-ul. Mi-e și foame. Doamne, cât noroc pot să am eu. Băi, eu stau și adun coal în loc să mă duc la bază să mănânc. Ia uite, se face și noapte. Și mi-e foame. Bă, deci chiar așa. A venit și ăsta. Eu n-am știut. Da. Mor de foame.
Dacă vă întrebați cum aud atât de tare, e pentru că am un microfon, ok? Nu cereți explicații, poți să și respiri în el. Bun. Nu întrebați de ce am avut un timer de 30 de minute. Nu contează. Stai, eu nu am luat copil, doamne, cât de deștept sunt. S-a deschis și ramul. Eu n-am făcut nici mapă, nici nimic, și eu vreau să iau toți copiii. Doamne, ce m-a speriat! Ce rău ești! Na. Ăsta chiar taie copacii? Adică eu știam asta. Că am și văzut, dar și știu că mie mi s-a mai întâmplat asta. Bun. Și acum chestia e cât o să mai aștept să se facă zi. Vreau și să mă duc să iau copilul, după aia să fac focul, să scap mai repede. Adică, what? Ok, mă refer că e mult de editat. Adică, cine credeți că editează videoclipurile astea? Tot eu. Eu trebuie să filmez, eu trebuie să editez, eu trebuie să pun muzică, eu trebuie să fac intro, eu trebuie să fac outro, eu trebuie să fac tot. Și voi nici măcar nu apăsați butonul ăla de like, nici nu vă uitați, chiar dacă apar. Eu cred că fac YouTube degeaba. Ok. Dar nu o să mă dau niciodată bătut. Absolut. Niciodată în viața asta nu o să mă dau bătut de un vis care îl vreau să-l fac. Adică nu trebuie să mă las bătut, să mă dau bătut. Tot timpul trebuie să încep. De ce se face asta? Ăștia când au făcut joc. Băi, nu cred. Nu. Nu cred, m-am blocat aici. Ok. Și acum ce fac? Că nu mai pot să mai ies. Cine m-a pus să mă bag în gaura asta? Păi, cam atât a fost cu episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați like, subscribe, clopoțel și pa, pa!